Și ce ai mai văzut? Am văzut un fluturaj, dar nu astăzi. Ieri. Da! Și o pârlă mică, spune. Uită-te aici, Paul. Hei. Da, ce? Hei, uită-te aici. Cum zice aspirator? Aspirator? Ha? Cum zice avion? Da. Și ceasul? Cum face ceasul? Hei, uite, Paco, Cirios. Cirios. Hai, mai povestește un pic. Ne mai zici ceva? Cățelul ăla mic, frumos, spune că l-ai văzut. Și un cățel mic. Mic, legat cu o ață. Mai știi, Paul? Unde l-am văzut? Paul. Nu ne mai povestești ceva? Cățelul ăla mic, știi? Că am văzut și un cățel mic, acum l-am văzut. Și mai ce ai mai văzut? Mașini. Ai văzut și mașini? Cum face mașina? Cum face mașina? Da? Și ceasul cum face? Da. Și pompierii cum fac? Nino. Nu mai povestește-mi ce ai mai văzut. Și ce ai mai văzut? Mai? Cățelul vecina. Cățelușul ăla mic. Da, ai văzut cățelușul mic. Ce făcea cățelușul mic? Nu mai zici ceva? Mai povestești? Nu mai faci așa. Uite. Ai văzut ce-a făcut Sky? Povestește-mi ceva, mai zi-mi ceva. Îți mai dau de semn, nu mai povestește. Mai zine ceva.